Bună ziua, dragilor, și bine ați venit la un nou clip. Astăzi am plecat într-o cursă în Austria, o să mă duc la Lienz. Asta vine undeva pe la Vila, în dreapta, 1000 și ceva de kilometri pe sens. Vom încărca de acolo 2 mașini și a treia o vom încărca când venim înapoi de la Graz. Fraților, am ajuns la Șaran. Din păcate Șaranul vine tras cu troliul sus pentru că e ceva probleme la motor. Îl tragem cu această telecomandă și cu acest troliu. Da? Și acum avem un prieten care îi la volan. Deci aici să îl aducă drept. Acum să-i spune să facă dreapta. Așa. Bun, foarte bun. Observați? Așa. Pentru că el e răsucit. Așa. Îi mutăm în partea asta. Să vedem. Un pic în dreapta. Atât. Așa. Să-i spunem să îndrepte roțile. Îndreaptă roțile. Bun. Perfect. Vi-l arăt și așa un pic mai de la distanță. Bine, înțeles că o să-l dau jos și îl pun pe remorcă. Numai aici n-am putut să intru cu remorca. Am ajuns și la Graz. Am încărcat și Dacia, a treia mașină. Cam asta e. E un pic accidentată în față, după cum se poate vedea. Șaranul și cu Hyundai-ul să fim în chile, frumos puse, legate, echilibrate, tot în regulă. Așa, și acum mergem înspre casă, înspre țară. Uitați-l și pe prietenul Claudiu. De la el am luat Dacia și îi dăm fain, frumos, elegant înspre casă. Ne vedem. Am ajuns și în Ungaria. La kilometru 65 aici este un Shell, unde mai sunt locuri de parcare. Asta este o parcare sigură. Aici, mai ales pe timp de noapte, se plimbă echipaje una într-una, că lângă aici este o zonă mai dubioasă.
Dar în rest, așa ca parcare, cum circulă ei în continuu, pe aici văd că au amenajat, fain frumos, pe aici au pus alte bănci noi, coșuri de gunoi, nu știu ce, dar oamenii, după cum vedeți, tot pe jos aruncă. Așa. Măi, fraților, e bine că am ajuns și până aici, aproape de Budapesta, nu mai am mult. Dacia, ați văzut-o când am urcat-o, e accidentată în față, dar se face, e mașină nouă și celelalte le-ați văzut. Încheiem aici clipul ăsta. Nu uitați să vă abonați, să fiți la curent cu tot ce apare mai nou și ne vedem în clipul următor. Vă salut, numai bine!